Este Atlantida oare un mit sau o realitate? Chiar și în al treilea mileniu, această întrebare frământă creierele savanților din întreaga lume. Un număr imens de cărți și articole au fost dedicate cercetării și descrierii dispărutei insule mitice. Dar haideți să vedem de fapt ce s-a întâmplat cu Atlantida. Enigmatica și impunătoarea protocivilizației Atlantă, țară cu o dezvoltare avansată, a existat acum peste 11.000 de ani. Un preot egiptean, discutând cu înțeleptul Solon din Grecia antică, relatează despre scufundarea unei insule enigmatice din Oceanul Atlantic, aflată după coloanele lui Hercules. Citat: anume pe această insulă, numită Atlantida, a luat ființă Marea Alianță a Împăraților, care merita să fie admirată și a cărei autoritate se întindea asupra întregii insule, asupra multor altor insule, dar și asupra unei părți a continentului. În afară de aceasta, ei aveau în posesie Libia, Egipt și Europa. Conform afirmațiilor lui Platon, acest stat puternic a ajuns la un înalt nivel de dezvoltare, mult superior țărilor pe care le cucerea. Atlanții puternici impunători au încercat să mențină supremația asupra statului preelen, însă ostașii Atenei au ținut piept cuceritorilor. Conform legendei, într-o zi și o noapte groaznică, a urmat un cutremur puternic și erupția unui vulcan subacvatic. Este remarcabil faptul că în multe din operele sale, Platon se pronunța pentru organizarea unui stat utopic, administrat cu noblețe și dreptate. Din acest motiv, unii savanți atribuie numele Atlantida unei insule mistice. Totuși, făcând abstracție de numeroasele contradicții din dialogurile filozofului, majoritatea cercetătorilor sunt de părere că protocivilizația atlanților a existat într-adevăr. Platon afirma că Atlantida s-ar fi aflat în Oceanul Atlantic. Savanții caută alte locuri unde este posibil să se fi scufundat insula cu pricină. Coloanele lui Hercules, amintite în dialoguri, este denumirea antică a strâmtorii Gibraltar. Capitala Atlantidei este căutată în diverse locuri ale Atlanticului, din Mexic până în Africa și de la Ecuator până în Canada, Groenlanda sau Scandinavia. Expedițiile pornite în căutarea continentului legendar aflat cândva între America și Eurasia au traversat Atlanticul, Pacificul, Oceanul Indian și chiar Oceanul Înghețat de Nord. Cercetările au loc în adâncurile mărilor și a oceanelor, dar nu este exclus ca vestigiile acestei vechi civilizații să se întâlnească și pe uscat, în partea de nord-vest a Africii, în Europa sau pe continentul american. Cu studierea misterioasei Atlantida se ocupă atlantologia. Scopul principal al acestei ramuri a științei este de a găsi insula dispărută, dovedind astfel că ea a existat și că mitul despre ea se bazează pe realitate. Peste 5.000 de texte științifice și artistice sunt o mărturie că interesul pentru Atlantida este extrem de mare. Există numeroase ipoteze privind locația ei. Cartea Atlantida, Lumea după potop, din 1882, a cercetătorului american Donnelly, a provocat un nou val de cercetări în domeniul respectiv. Autorul vorbea despre Atlantida ca despre patria ancestrală a întregii omeniri, aducând drept argumente date din domeniul biologiei, arheologiei și a altor științe. Donnelly găsea asemănări între limbile și tradițiile popoarelor de pe ambele părți ale Oceanului Atlantic. La sfârșitul secolului al XIX-lea a devenit populară ipoteza academicianului rus Avram Norov, care consideră că insula dispărută ar fi putut exista în Marea Mediterană. Versiunea savantului se bazează pe cercetarea surselor arabe. Majoritatea expedițiilor care s-au ocupat de studierea drumurilor nu au avut prea mult succes. Pe lângă faptul că Bahamas intră în zona misteriosului triunghi al Bermudelor, curenții subacvatici puternici și rechinii albi îngreunează studierea. Conform uneia dintre versiuni, dispăruta Atlantida trebuie căutată în Antarctica. Această ipoteză, analizată pe larg în cartea cunoscutului scriitor Graham Hancock, Urmele zeilor,
dovedește acest fapt. După opinia lui, Antarctica s-a dislocat în regiunea Polului Sud, rezultat al deplasărilor litosferei. Până în acel moment, ea s-a aflat mai aproape de ecuator și nu era acoperită cu gheață. Vom sublinia că această opinie contrazice teoria privind deplasarea geologică a continentelor. Totuși, există o versiune legată nu de deplasarea continentelor, ci de schimbarea axei Pământului. Până atunci, Antarctica, care nu se afla la Polul Sud, avea o climă caldă și o bogată floră și faună. Era locuită de oameni și aici existaseră orașe ale căror urme le putem distinge, uitându-ne pe fotografiile făcute de sateliți. La sfârșitul lui octombrie 2012, în presă a apărut o știre senzațională. În Oceanul Atlantic, în zona Triunghiului Bermudelor, la o adâncime de 1600 metri, scafandrii au descoperit mai multe piramide asemănătoare cu cele grecești și pietre suprapuse, precum sunt cele de la Stonehenge. Savanții presupun că aceste construcții ar putea aparține Atlantidei, iar insula pe care se afla ea s-a scufundat în ocean cu 9000 de ani în urmă. Va fi dezlegat oare misterul Atlantidei? Va fi demitizată legenda despre insula care s-a scufundat? Deocamdată, savanții încă se află în căutarea răspunsului la aceste întrebări. Dar e foarte interesant ca voi, în secțiunea de comentarii, să-mi lăsați părerea voastră. Credeți că a existat? Iar dacă da, ce s-a întâmplat cu ea? Iar dacă nu credeți că a existat, de ce a fost nevoie de acest mit?